Anul trecut, în 2014, la început de septembrie, am avut bucuria să poposesc vreme de o săptămână pe o insulă de vis din Grecia, insula Tasos. Denumită și insula de Smarald, insula Tasos atrage în ultimii ani tot mai mulți români, datorită așezării sale, fiind mai aproape de România decât alte insule grecești, dar și datorită plajelor frumoase și a condițiilor bune de cazare la prețuri accesibile. Țărmurile insulei sunt scăldate de apele Mării Egee, aceasta fiind situată în golful Kavala. Insula Tasos se află la doar 8 km de Grecia continentală. Clima insulei este blândă și sănătoasă. Iernile sunt precum primăverile. Insula e renumită pentru marmura sa ca zăpada, care e considerată cea mai albă marmură din lume. Grădinile de măslini sunt pretutindeni pe insulă. Tasos măsoară 22 de kilometri de la est la vest și 26 de la nord la sud. Pe insulă puteți vedea numeroase ruine, bazilici creștine, dar și sate pitorești, plaje impresionante și păduri de pini, brazi, stejar și platani. Litoralul insulei este stâncos spre est și vest și nisipos înspre nord și sud. Tasos e o insulă muntoasă. Insula e înconjurată de o șosea principală pe care puteți călători dacă doriți să faceți turul insulei. Pe această șosea am avut șansa să călătoresc și eu când am vizitat această minunată insulă. Vă invit în continuare într-un tur virtual prin această mirifică insulă grecească. În acest tur am pornit din capitala insulei, Limenas, situată în nordul insulei. Am coborât pe coasta vestică a insulei, trecând prin localitățile Scala Racioni, Scala Prinos, Scala Sotirios, Scala Caliraki și Scala Marion. Apoi am vizitat orașul Limenaria, al doilea ca mărime din insula Tasos, cu 2500 de locuitori. Limenaria se află la vreo 28 km de Tasos Limenas. Orașul s-a dezvoltat în jurul anului 1900, când au debutat exploatările miniere în zonă. Aici am urcat mai întâi pe un deal, de unde se vedea plaja Metalia, dar și o panoramă de vis cu Marea Egee. Pe plaja de aici se găsesc facilități moderne, cafenele și baruri. Plaja Metalia se află în estul orașului, e acoperită de nisip și pietriș, fiind faimoasă pentru frumusețea sa. Pe plajă se pot zări un labirint făcut din pietre și mai multe inimioare din pietricele lăsate de îndrăgostiți. Deasupra plajei Metalia am văzut ruinele unor turnuri vechi și ale minei. După ce am vizitat Limenaria, am trecut prin Pefcari și apoi prin stațiunea Potos, aflată în sudul insulei, la 2 km de Limenaria și 42 km de Limenas. Această stațiune cosmopolită e foarte populară printre turiști. Am trecut apoi prin localitatea Astris, iar în drum spre Alichi am vizitat mănăstirea Sfântului Arhanghel Mihail. Mănăstirea se află pe o stâncă și oferă o panoramă superbă asupra Mării Egee și a muntelui Athos. Este o mănăstire de călugărițe care a depins spiritual de mănăstirea Filoteu din Athos. Aici se află o parte din Sfântul Cui, folosit pentru crucificarea lui Iisus Hristos, și o icoană făcătoare de minuni cu Arhanghelul Mihail, protectorul insulei. La baza stâncii, lângă mare, se află o grotă cu apă sfințită, care are puteri vindecătoare. Am primit și eu o sticluță cu această apă vindecătoare de la mănăstire. Nu se știe cu exactitate data înființării mănăstirii, dar prima inscripție a templului a fost descoperită în anul 1835. Primele călugărițe și primii călugări s-au stabilit aici în anul 1974 și au muncit din greu la restaurarea clădirii mănăstirii. Apoi am vizitat satul Alichi, unde se află ruinele unor temple și sanctuare antice care datează din secolul VII înainte de Hristos. Tot la Alichi am admirat cea mai frumoasă și impresionantă carieră de marmură. De aici se extrage o marmură impecabilă cu o puritate de peste 99%, care era în trecut importată și în Egipt. După ce am vizitat ruinele de la Alichi, ne-am continuat călătoria trecând prin Paradise Beach, Chinira și Scala Potamia, ajungând apoi la Golden Beach. După ce am luat prânzul pe terasa unui restaurant aflat aproape de plajă, am făcut o baie scurtă în Marea Azurie și un pic de plajă pe nisipul auriu. Aici se află și păduri de pini ce oferă umbră și răcoare.
Plaja de aici e un loc ideal pentru iubitorii sporturilor nautice, care pot închiria echipamentul necesar de aici. Apoi am plecat spre satul Panaghia, capitala culinară a insulei Tasos, un sat de munte grecesc tradițional, foarte bine conservat. Aici am vizitat mai întâi izvoarele care cad în mici cascade, creând o atmosferă romantică. Există și legende legate de aceste izvoare, precum aceea că perechile care beau apă din ele în același timp și privindu-se în ochi vor rămâne împreună toată viața. Apoi am vizitat biserica bizantină de aici, cea mai veche din insula Tasos, după care am vizitat vechea fabrică de ulei de măsline, care datează din anul 1915. Am aflat aici cum se fabrica uleiul de măsline, admirând în funcțiune vechile utilaje pentru producerea uleiului. Tot aici am putut admira cel mai bătrân măslin din Tasos. Am degustat și cumpărat apoi dulcețuri din nuci verzi, smochine și miere de pin cu diferite fructe, produse tradiționale de aici. Acest sat are o atmosferă de basm, cu căsuțe mai mult albe și flori parfumate de diferite culori. Părăsind cu greu acest sat minunat, m-am întors în capitala insulei, Limenas, bucuroasă că am avut șansa să descoper locuri de vis pe care vă invit să le vizitați.